nu face și nu va trebui să facă și sper să nu facă niciodată control. Acest lucru este destul de greu de înțeles. Cum o autoritate care le denetează nu face control? Nu face pentru că scopul acestei autorități este acela de a vă determina să vă schimbați comportamentul și să căutați soluții pentru a face mai bine. Plecând de la ideea că nimeni nu știe mai bine decât tine ce ai de făcut. Dar, plecând de la ideea că dacă te uiți într-o oglindă neșteasă, n-ai să te vezi niciodată așa cum ești. Dacă nu ai prins lumina, n-ai să te vezi niciodată așa cum ești. Noi asta încercăm, să ștergem oglinda, să aprindem lumina, să vedeți exact cum sunteți și să vedeți dacă e nevoie să mai faceți niște retușuri, să mai îmbunătățiți ceva. Noi întrebăm ce faceți, cum faceți, dacă faceți bine ceea ce faceți și dacă faceți bine, dacă puteți demonstra că faceți bine. Răspunsul la aceste patru întrebări nu presupune control. Presupune autocontrol. Și ceea ce promovăm este autocontrolul și auditul. Și atelierul pe care îl voi coordona eu mâine se referă la audit. Mă bucur că doamna doctora Tinageană este aici, că mă va sprijini la acest atelier care este foarte greu. L-am mărturisit mai devreme doamnei profesor Azoichei că am emoții. Vă faceți reclamă ca să descrie mai mult la dumneavoastră. Oricum, să știți dimineața... Așa mai e rând să nu se poate. Să știți dimineața și aveți și după amiază, așa că nicio șansă. Înțeleg că mai departe, domnul doctor Porom, atunci noi ne retragem și dăm microfonul domnului doctor Porom.